Ești pregătit? Da. Cum crezi că va fi lupta cu Carlos Montijo? Va fi o luptă bună. E un campion și el, campionul Mexicului. Ultima centură care a câștigat centura din campionul Mexicului. Am venit în România, luptăm pentru titlul WBC Latin. Sunt pregătit pentru acest meci. Am pregătit meciul mai mult de 2 luni jumate. L-am pregătit în Los Angeles și sunt pregătit să fac istorie aici în Craiova și aștept cât mai mulți volteni să mă susțină. O să ne spui în ce a constat acest regim de pregătire? Câteva mici secrete. Când te trezeai, la ce oră, regimul alimentar? 3 antrenamente pe zi, la 6 înviorare, la 10 jumate antrenament și la 6 seara la fel antrenament. Depinde, fitness sau alergări, sprinturi. 3 antrenamente pe zi. Sunt 2 luni jumate. Ești epuizat? Nu, sunt foarte bine pregătit, mi-am calculat foarte bine training camp-ul, încât ca vineri să fiu 100% pregătit și să dau totul pentru a câștiga acest titlu. Sunt, rog, din staff-ul tău face parte și, eu știu, și un psiholog, un psihiatru? Nu. Am avut în trecut, acum nu mai am nevoie, sunt destul de matur să-mi pot controla emoțiile și să pot să fac performanță. Deci după 13 ani ai revenit în România. Ai stat în Statele Unite din 2012 sau 2011. Da, în 2011 am decis să plec să fac box profesionist. Am plecat în America, am decis să aleg America pentru că acolo se practică un boxul profesionist adevărat. Și într-adevăr, da, sunt acolo de foarte mulți ani. A fost un vis al meu să vin acasă, să lupt în fața românilor și să le arăt cine sunt. Și iată că a venit momentul să vin la Craiova și să lupt într-o centură destul de importantă, WBC Latin, Title, și sunt foarte fericit. Te rog, un moment foarte important a fost când ai fost remarcat de către Floyd Mayweather. Cum s-a întâmplat? În ce context? Da. A fost cel mai important moment din viața mea, atunci când eu am semnat cu marele Floyd Mayweather un contract de promoție. A fost promotorul meu din 2013 până în 2022. S-a întâmplat în Vegas, la el în sală, când mi-am făcut cunoscut prezența și mi-a făcut treaba exact așa cum trebuie, ca Floyd să vină să mă cunoască. La un meci al tău, în sală au fost marele Muhammad Ali, alias Cassius Clay, George Foreman și Lennox Lewis, dacă nu mă înșel, și te-au apreciat foarte mult calitățile tale. Într-adevăr, la meciurile mele, unul dintre ele la care am boxat pentru titlul mondial cu Ben Adibes a fost Floyd Mayweather, a fost Roy Jones Jr., a fost James Toney, mari campioni care sunt prietenii mei și sunt mândru pentru asta. Mi-am construit niște relații super, super frumoase acolo peste ocean și prin muncă, disciplină, nimic nu e imposibil. Boxerii români din ultima perioadă, cine îți place foarte mult, cine te-a inspirat foarte mult? Păi, în primul rând, m-a inspirat Frances Vashtag, care mi-a fost și antrenor, și la șef și la gala de box vineri seară. Frații Simion, Marian și Dorel Simion, Lucian Bute, Leonardo Roftei, Adrian Diaconu, care sunt campionii noștri. Ei au fost oamenii care m-au motivat să-mi continui drumul, să plec, să fac box peste ocean. Te-ai gândit vreodată la momentul retragerii? Deocamdată nu m-am gândit la retragere. Ușor se apropie, pentru că am o vârstă destul de înaintată. Dar mă simt... Ai 37 de ani. 37 de ani. Nu să știi că nu e ușor la 37 de ani să fii în competiții la acest nivel, dar mă simt foarte bine și deocamdată sunt focus pentru a ținti încă o dată titlul mondial, de a cuceri titlul mondial. Ai gândit cât timp vei mai sta în ring? Asta nu m-am gândit deocamdată. Mă simt bine, așa cum am zis, mă simt bine și îmi fac treaba bine. Nu am simțit nevoia să fac pasul ăsta. Ai gândit să te restabilești în România? România e țara mea de suflet. Iubesc România, îmi place foarte mult, iubesc oamenii de aici, oamenii mă iubesc și sigur mă voi întoarce acasă, pentru că aici îmi sunt rădăcinile și avem o țară așa de frumoasă încât nici nu ne putem închipui ce țară frumoasă avem. Sau în presa română s-a vorbit foarte mult despre averea ta de 5 milioane de dolari câștigați de-a lungul anilor petrecuți în ring. E o sumă mare, o sumă care ar fi putut fi mai mare? Ar fi putut fi mult, mult mai mult de atât, dar probabil dacă atunci când a fost acel meci controversat cu Ben Adibes aș fi luat titlul mondial, probabil că după, la revanșă, aș fi avut doar o singură bursă de 5 milioane.
te-ai îndrăgostit, ești foarte fericit, îți merge foarte bine pe un plan personal. Bat clopote de nuntă cu Ana Maria Prodan. Da, sunt îndrăgostit și vreau să vă anunț că lucrăm la un proiect foarte frumos. Am deschis o companie de promotion, suntem promotori. Este primul nostru eveniment făcut de noi, Gavril și Prodan Promotion. Lucrurile merg bine, înțelegem foarte bine și sunt fericit cu acest lucru. Poți să ne spui cam peste cât timp te vei căsători cu Ana Maria? În această vară, în această toamnă? O să zic exact, ne puteți urmări pe acest canal reality show care e pe Antena 1 și atunci de acolo veți putea vedea totul în exclusivitate. Te gândești să organizezi și gale în București? Sigur că da, sigur că da. E primul nostru eveniment unde compania noastră face acest lucru, face această gală. După care, sigur că da, București, unde e capitala și sperăm să facem multe evenimente de acest gen acolo. Și nu numai în București, și în toată țara. Și după care, dacă... Și sunt sigur că sunt foarte mulți sportivi care vor să meargă în America, să boxeze la cele mai înalte ringuri, cele mai mari ringuri din lume. Sunt acolo să-i ajut, pentru că vă spun de experiență, mi-a fost foarte greu să ajung în America singur, să n-am pe nimeni, să nu cunosc pe nimeni. Și sunt sigur că copiii din România care sunt și practică boxul, dacă după cum vedeți, avem sute și mii de copii talentați care ajung la o vârstă foarte mică, 22-23 de ani, se lasă de box, pentru că nu au pe nimeni să-i ajute, o rampă de la sare către marea performanță. Și de aceea am și deschis această companie, eu și Ana Maria, pentru a da copiilor o șansă de a deveni campioni. Și ultima întrebare, Ana Maria este un promotor exigent, dur, ca impresar, ca manager? Păi, cred că o știți foarte bine cu toții că e vine din lumea fotbalului și este un om de afaceri de succes și știe să-și facă foarte bine meseria. Bine, și în orice își pune și își propune să facă, ea face cu bine.